alți invitați. Vine a serii. Și mai de merge în continuare pentru nașa mare și pentru toate fetele cu dedicație. Ia ce sune! Fac ce vrei, tot ce reuși să te miști, în stație să se vadă, că frumos, cobor, unde ești în așa. Fac ce vrei, tot ce reuși să te miști, în stație să se vadă, că frumos, cobor, unde ești în așa. Rădești cu dragoste, să zafiștari,
aperitivul vom cânta câteva piese frumoase, câteva melodii lente. Toată lumea se ia lucruri la mese, se servește aperitivul cu dedicație specială. Pentru bunicul copilului și pentru toată familia lui să aibă noroc și fericire. Pentru toți cei care au copii cea mai frumoasă melodie, să le dea Dumnezeu noroc și multă sănătate! Atențiune! De la Dan, de la tata e Dan, pentru Luis, pentru nepoțelul lui să trăiască. Și nepoțica mică pentru Sara, pentru Luis și Sara. La tata Edan a primit 1.000.000 mulțimi din suflet. Și pentru băiatul lui, care este la ANAF, se știe, inima noastră. Ia-o-ți. Eu vă spun și da, sigur, sigur. Și pentru mamaie și pentru nepoții, să știi. Retornela de la Dănuț Babanu, regele chitărilor din România. Și pentru Alex, Alex, să știe, Alex Frumoso. Haide-nu-ți! Mai scump pe lume sunt copiile. Dacă aș putea, mi-aș da viața să-i văd bine pe ei. Am muncit ca lor să nu le lipsească nimic. Și tot ce am fost mereu le-am oferit. Tot ce am mai scump pe lume sunt copiii mei. Dacă aș putea, i-aș da viața să-i văd bine pe ei. Am muncit ca lor să nu le lipsească nimic. Și tot ce am fost mereu le-am oferit. Copiii mei sunt cel mai frumos din viața mea. Atunci când îi privesc, eu rămânesc inima. Și ce este tatăl vostru, papa, ce orice, să creșteți fericiți, să aveți frumoase zile. Maestru Ștefan Barbu de la Dinu Lipati, domn profesor de vioară. Nevasta mea, toată viața mea te voi iubi. Și-ți mulțumim, mi-ai dăruit cei mai frumoși copii. Tu și ei ați adus norocul în viața mea. Și sunt cel mai fericit cu familia mea. Nevasta mea, toată viața mea te voi iubi. Și-ți mulțumim, mi-ai dăruit cei mai frumoși copii. Tu și ei ați adus norocul în viața mea. Și sunt cel mai fericit cu familia mea.
piesă frumoasă pentru Sara și pentru Luis. Bine-mă! Da. Sigur. Pentru copiii lui, pentru Alex și Filip, pentru băieții lui, viața lui să trăiască 50 de euro. Și pentru nașa mare, pentru Sara, a fost special. Pentru Dragoș și pentru Nicoleta, mulțumim frumos. Și pentru copiii mei și toată familia lui Marius Babaro a primit 50 de euro de la tatăl copilului, în mod special. Alex și pentru Filip. Pentru Bogdan, în mod special, stimă și respect din partea lui Marius Babaro. Și pentru Marius, fratele meu și toată familia lui Marius Ica. Iau ce spune! Și nu mai am chem de nimic. Bine să-i sufletul meu a obosit, a obosit. Să fie triști pentru cine să mai am viața de la cap, până când să râd și să tac. Oriunde m-aș duce de cazul meu, să mai am viața de la cap, până când să râd și să tac. Oriunde m-aș duce de cazul meu, ești-mi cerc, simt că puterile m-au luat. Maestru Paul Pepsi. Pentru nașul, pentru domnul Petru special și pentru toată familia lui Ușor în spatele Ducii.